de n-ai idee. Se plimba vorbind aprins despre Londra și Paris. Întâlnind câte o pisică, le sucea mustața mică și aruncau priviri fierbinți și optim vorbe printre dinți. Nu e lucru de mirare că vorbeau engleza, îmi pare. După toate cum se vede, motanii erau vedete. Aveau ultimul iPhone, lanțuri cu medalion, în urechi purtau cercei, tatuaje aveau vreo trei. Se mândrea cu ei firesc, întreg neamul pisicesc. Răzămându-se într-un cot și lingându-se pe bot, un dulău cu păr maro, ce fuma un Marlboro, urmărea motani atent. Sunt vedete, evident, iar eu stau întins în pat, merg să cer un autograf.